După vreo oră aproape, stilul lui Mădălin, uitați-l acolo, aici de fapt. Vedeți ce bine se dă acum. Ce bine se dă acum Mădălin. Hai Mădălin, o demonstrație pentru cameră, cum înveți într-o oră să te dai pe patină. Da, Mădăline, ăla-i Mădă. Mădăline, săptămâna viitoare la Pălținiș pe schiuri. Săptămâna viitoare pe schiuri, învățăm toți să ne dăm pe schiuri. Și am auzit demonstrație de tehnică, incredibil. 1.000.000 de vieweri pe YouTube, eu nu știu astăzi. Hai! Cum mai trei? Păi, într-o oră, cred că mai trebuie să căutăm un... Uite-l! Speedy Gonzales! Alo? Ia uite, cum s-a dus? Unde? Acasă. Unde? Acasă? Ăla-i Mădă! Incredibil! Așa ceva! Am înregistrat 2 milioane de vieweri. Îl punem acolo cum să nu te dai pe patine. Mergeți pe patine și rupeți-vă și oasele ca mine. Hai, Speedy Gonzales, mai dă o tură din ea. N-ai, că te filmezi. Ăla-i, bă! Și acum ne întoarcem la amator devenit profesionist într-o oră. Și încă o căzătură! Bine, fără să vrea, dar acum natura. Unde? Acolo. Și acum Ionuț Uțu. Și 80 la oră. 90. 100-i caroțile. Încetinește și iară 80. Și acum vine... O veni săgeata albastră din spate. Nu că te face nenași cu spatele, Ionuț. Vai. Bă, lumină!